alegeți o carte. Alegeți o carte, nu vă faceți seama. Alegeți o carte. Și tu nu ești atent, nu te uiți la carte. Și îți bagă cartea în buzunar aici, ca să nu o ghecești. Și nu sunteți atent, jap. Jap. Ce jap? Ei, jap. Niciun jap. Jap. Jap, ți-a furat portofelul. Nu. N-are niciun ceas și niciun portofel la el. Păi normal că n-am cum să am, ce spus să le am la mine, nu le am la mine, normal că nu le am la mine. Nu le ai la tine, nu? Nu, normal Nu că le ai la tine. Focus, focus. Ceasul și portofelul. Deci, cercai să furi ceasul și portofelul. Ei, eu încercam să-ți fur ceasul și portofelul normal, dar doamna chiar a reușit să-ți fure ceasul și portofelul. Hazliu, nu? Da. Nu-i hazliu? Mai ales că și ție ți-a furat ceasul și portofelul. Ia vezi. Hazliu. Cocoară! Ia stai așa! Ei, moldoveanca, moldoveanca. Rapidă moldoveanca, dar păi cum să nu fie rapidă? Nu e ardeleancă, nu, e prea rapidă.